Hello, amazing people! Salutare, oameni minunați! Și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Hori, sunt trainer de limba engleză și mă aflu astăzi aici pentru limba engleză. Am pregătit o lecție de limba engleză pentru începători. Alfabetul limbii engleze, prima parte, The English Alphabet, Part 1, A, J. Deci vom studia prima parte împreună, vom pronunța împreună și am să vă las și o mică temă pentru casă. Haideți să pronunțăm împreună. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Now let's repeat together. Și acum împreună. Repeat after me. Repetă, te rog, după mine. A. Repeat. B. Repeat. C. Repeat, please. D. Repeat, please. E. I'm listening to you. Te ascult. F. Correct. G. Perfect. H. Te ascult. Repetă după mine. H. H. Very well. I. J. Excellent. Excelent. Felicitări. Prima parte a alfabetului în limba engleză deja am studiat-o împreună. Am pregătit câte un cuvânt, vom pronunța din nou litera, apoi cuvântul. Să începem. Letter A. Literă, în limba engleză spunem letter. Același cuvânt se poate traduce în limba română ca și scrisoare. Acum noi suntem la litere, atunci spunem letter A. Apple. Și repezi după mine. Apple. Very well. Apple. It's correct. Letter B. Avem aici și o steluță. De ce? Pentru că este exact aceeași pronunție și repezi după mine B. Și înseamnă albină. Observ că de data aceasta sunetul are două puncte după el. Deci dacă sunetul I are două puncte după, înseamnă că este I lung și se pronunță corect B. Repeat, repetă. Excellent. Very, very well. Albină, B. Letter C. Please repeat. Cup. Ceașcă. Cup. Letter D. Dog. Very well. Foarte bine. Letter E. Din nou. Sunet lung și pronunț letter E. Egg. O. Please repeat. Egg. Very well. Foarte bine. Letter F. Letter F. Please. Repetă după mine, please. Frog. Broscuță. Frog. Letter G. Letter G. Avem același sunet. I lung. Girl. Girl. Fată. Letter H. H. House. Casă. Letter I. Ice cream. Înghețată. Delicious. Delicioasă. Letter J. Jam. Jam. Gem. Acesta este alfabetul, prima parte. Stai aproape. Urmărește canalul meu și, bineînțeles, pagina mea de Facebook, Engleza cu Hori. Vreau să-ți las la final o mică temă
Și am să te rog să iei acest cuvânt și, bineînțeles, poți să îți mai adaugi în lista altele pentru data viitoare și în coment poți să-mi spui cum ți s-a părut materialul, dar și dacă ți-ai făcut mica temă, ok? Luăm cuvântul be. Avem aici be, albină. Ce vreau să te încurajez? Să exersezi partea de spelling, de pronunțare literă de literă în limba engleză. E foarte important și e un exercițiu foarte bun. Avem albină, B. Și acum pronunțăm pe litere. B. Și unde avem sunet dublu, e indicat să spunem double. Double E. Double E. Eu îl caut aici, îl am pe E îl pronunț I și atunci când vreau să pronunț albină pe litere și cineva mă întreabă I don't understand, can you spell in English? Nu înțeleg. Poți să-mi spui pe litere? Atunci tu o să spui yes, of course, da, desigur. B, pentru că e litera B, double E. Cred că este foarte logic ceea ce am explicat și te încurajez să mai exersezi cu alte cuvinte acasă ca o mică temă pentru tine. The English Alphabet Part 1, prima parte și te aștept și la partea a doua. Nu uita să lași un comentariu, să-mi spui dacă a fost util acest material video pentru tine și eu te aștept cu drag pentru următoarele lecții engleza cu Hori. Să ai o zi minunată și exersează. Nu uita să practici cel puțin 15 minute de engleză la zi și cu siguranță vei simți progresul. Să ai o zi minunată! Bye!